Trebuie să vorbim puțin despre aceste lucruri, pentru că este o istorie pe care România a recuperat-o, să spunem, abia în ultimele două decenii. Mult timp noi nu am avut această capacitate de a ne recunoaște în vremea războiului, celui de-al doilea război mondial, când s-au petrecut aceste orori, să recunoaștem ce a făcut statul român prin reprezentanții săi, mai bine zis, în acea perioadă. A fost o perioadă neagră în istoria României și, în sfârșit, putem să ne privim în față și să spunem adevărul, ceea ce s-a întâmplat atunci, și aceste lucruri sunt importante inclusiv pentru români, pentru că au fost cunoscutele, de altfel, în istorie, pogrom de la București, pogromul de la Iași, respectiv de portările în Transnistria. Despre acest lucru ar trebui să vorbim și să ne recunoaștem în față vinovățile, acolo unde este cazul, bineînțeles, pentru că istoria este a noastră. Sigur, și trebuie să ne asumăm cu bune și cu rele. Da, ne vedem aceste imagini. Chiar acum a sosit și președintele României în fața Templului Coral din București. După cum vedeți, este un moment la care și-au adus contribuția, participă foarte mulți demnitari ai statului român, reprezentanța ai guvernului. Este de altfel un eveniment organizat împreună cu două ministere din România și, bineînțeles, cu președinția, pentru că vorbim despre o importanță pe care statul român o acordă memoriei celor care au murit, victimelor Holocaustului. Aceasta reprezintă, de altfel, expresia recunoașterii, dar mai cu seamă a amintirii permanente, a păstrării în memorie a acestor momente negre din istoria omenirii. De altfel, acesta este motivul pentru care sunt comemorate peste tot astfel de momente și victimele Holocaustului, pentru a nu se mai întâmpla în viitor acest lucru. Acesta este semnul neuitării, ca să-i spunem așa. Da. Este un semn al neuitării. E bine să nu ne uităm. Așa ceva nu ar trebui să se... Faptul că mintea omenească a gândit-o un asemenea... o asemenea crimă în masă este tulburător, mai ales privind peste ani. Vreau să spun, apropo de Templul Coral, că el a fost construit undeva în jurul 1860 și n-a putut fi inaugurat din cauza faptului că era incendiat. Apropo de istoria pe care ar trebui să ne-o recunoaștem. Da, e vorba despre România și despre restul țărilor unde s-au petrecut astfel de evenimente tragice. De altfel, întreaga Europa a fost martora acestor masacre, genocidul acesta care a dus doar din motive de apartenență etnică la uciderea în masă a oamenilor, dar și România este cea care are nevoie să-și amintească de aceste momente. Chiar la București a existat un astfel de moment pogrom, nefast, pogromul de la București, despre care putem să spunem, e foarte puțin cunoscut de populația largă, acest moment tulburător din viața noastră și a istoriei noastre. Da, la fel de puțin cunoscut, sau poate este mai bine cunoscut, este pogromul de la Iași, dar știm mult mai puține lucruri despre ce s-a întâmplat în Herța, spre exemplu, imediat după ce armata română a recucerit Basarabia. De altfel, Holocaustul se sărbătorește în România ca sărbătoare națională pe 9 octombrie, ziua în care au început deportările din Bucovina și Ținutul Herței către Transnistria. E important de spus că, într-adevăr, în România am avut parte de acțiuni mai degrabă pogromiste, dar... Da, dacă ne amintim, pentru cei care cunosc istoria și nu vor să uite aceste lucruri, e vorba de prima parte a anilor de război, 1939-40, 41, atunci când a existat o ascensiune a Gărzii de Fier, acea formațiune care devenise chiar politică, la un moment dat, prin participarea la guvernare
alături de generalul Antonescu. Acea perioadă este o perioadă neagră, pentru că Garda de Fier a fost cea care a organizat prin echipele de asasini, a organizat capturarea evreilor din București și apoi sinagogilor și apoi uciderea lor. Sunt referințe istorice, sunt documente care arată faptul că între 120-150, sunt și alte valori care nu pot fi însă prezentate ca documente. Cu privire la acest număr, se vorbește despre uciderea acestor 120-150 de persoane de etnie evrească. Copii, femei, nu a existat o anumită logică. Singura chestiune care a fost pusă în discuție de către Garda de Fier a fost ca acești oameni să fie capturați și uciși. Apartenența la o comunitate. Și de ce cred că nu este foarte bine lămurită situația? Pentru că s-a interpretat foarte mult că acest pogrom de la București a fost de fapt o luptă pentru putere între Garda de Fier și generalul Antonescu prin acoliții săi, prin susținătorii săi din guvern, și a căpătat mai curând o valoare de luptă politică, în timp ce generalul Antonescu încerca să elimine Garda de Fier și să ducă la dispariția sa, încercat să se prezinte ca un apărător al evreilor, populației, a comunității evreiești. Ce s-a întâmplat la Iași, în schimb, a fost ce s-a descoperit ulterior, faptul că s-au găsit gropi comune în apropierea Iașului, legate de evenimentele de pogromul de la Iași. Deja documentele ne zugrăvesc o realitate pe care s-au început să se scrie cărți, să se scrie studii, lucrurile sunt, începem să ne recunoaștem greșelile. De fapt, trebuie să privim lucrurile într-un context european. Ceea ce s-a întâmplat în România se întâmpla și în Italia, se cam întâmpla în toată Europa. Mișcările astea de intoleranță erau paneuropene, ca să spun așa. Și fără îndoială au existat foarte mulți români care au contribuit la salvarea evreilor. Nu trebuie să uităm acest lucru și de altfel este mereu amintit de către poporul evreu contribuția celor care au salvat în acele perioade îngrozitoare, au salvat de la extinție, de la eliminarea fizică a tor oameni. Ei au fost salvați prin diferite metode, dar ideea în sine este importantă, că trebuie să vedem în paralel și să comparăm lucrurile. Până la urmă, orice viață umană trebuie apreciată, valorizată, și atunci când cineva dorește să o elimine, acest lucru este intolerabil. Salvezi o viață, salvezi o lume. Trebuie să facem totuși distinția după pierderea Ardealului de Nord și ceea ce s-a întâmplat în Transilvania de Nord cu deportările la Auschwitz. Trebuie să explicăm că ele nu aparțin statului român. Pe de altă parte, apropo că ai spus de faptul că existau foarte mulți, au existat oameni care au salvat evrei de la exterminare, așa este, s-au creat adevărate filiere la un moment dat.